După ce vineri a anunțat că banii pentru echipa de handbal nu vor fi momentan achitați, invocând unele nereguli în contabilitatea clubului, Gheorghe Flutur a revenit la sentimente mai bune față de universitari. Președintele Consiliului Județean Suceava a participat pentru prima dată în acest an la ședința Consiliului de Administrație al Universității și, conform directorului tehnic Petru Ghervan, sunt șanse mari ca până la sfârșitul anului în contul clubului să intre 3 miliarde de lei vechi. Eu pot să vă spun impresia mea, fără pretenția că este și un adevăr neapărat. Eu pot să vă spun că în momentul în care un program atât de aglomerat pe care l-are dumnealui a reușit să fie conceput încât să intre acolo și întâlnirea aceasta, e adevărat că dumneavoastră a stat un sfert de oră, cred, nu mai mult, pentru că deja avea altă acțiune, prezența dumnealui acolo și felul în care a expus sau mesajul pe care l-a transmis este de natură să ne aducă din nou liniștea în vestiar și certitudinea că lucrurile vor fi în ordine. Întârzierea banilor de la Consiliul Județean se resimte și în rândul jucătorilor, care speră să își primească în cel mai scurt timp prestanțele salariale. Dați seama, pe lângă plăcerea cu care facem acest sport, contează foarte mult și partea financiară. Însă noi credem că se vor rezolva până într-un final și vom ajunge la zi cu partea financiară. Pe mine nu mă sperie acest meci, ci mai degrabă de problemele care pe care ne înconjoară, care sunt legate de această echipă, dar sâmbătă trebuie ca noi să uităm de aceste probleme și să câștigăm acest meci. Conform directorului tehnic Petru Ghervan, prima tranșă de bani de la Consiliul Județean ar putea fi virată în contul clubului săptămâna viitoare.